Salut și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi jucăm Friday Night Funkin'. Mi-am instalat un mod cum să am Friday Night Funkin'. Și da, facem story mode. Fac story mode. Așa, dați-mi mai și subscribe, vă rog eu. Mergem să schimb de pe normal. Ok. Week 1. 3, 2, 1, nu pricep foarte bine de pe telefon, dar măcar știu un pic să joc de pe telefon. N-am nimic acolo. Travis Scott. Dacă știți pe Travis Scott, a fost la un event de pe Fortnite, eu de acolo îl știu. Ați observat că zice Travis Scott în melodia asta? Baby, pupi, sau cum o să o numi? Nu prea am fost atent. Travis Scott, paru. Acum s-a blocat că începe melodia următoare, adică asta. Aici am murit instant eu. Că am uitat să-mi pun starea aia de spamat. Travis Scott. Da. Dau free play. Nu, stai că din greșeală am băgat tutorial. 3, 2, 1, stai că mă omoră. Stai că mă omoră acum. Options. FPS? Da. Nu știu ce sunt. Nu greș. Nu contează. About. Da. Aparent nu există setarea. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!